În fiecare vară, milioane de oameni intră în apele Mării Negre. Copiii se joacă printre valuri, pescarii își aruncă năvoadele, iar turiștii privesc spre orizont fără să se gândească prea mult la lumea ascunsă din adâncuri. Și totuși, aici trăiesc unii dintre cei mai vechi prădători ai planetei, rechinii. Dar aproape nimeni nu i-a văzut, nu pentru că ar fi dispărut, nu pentru că s-ar ascunde de oameni în mod intenționat, ci pentru că viața lor se desfășoară departe de plajele aglomerate, într-o mare diferită de toate celelalte din Europa. Marea Neagră ascunde o lume pe care puțini o cunosc, iar rechinii care trăiesc aici spun o poveste despre supraviețuire, adaptare și un echilibru fragil păstrat până în zilele noastre. Dar cum au ajuns rechinii într-o mare aproape închisă? Pentru a răspunde la această întrebare, trebuie să ne întoarcem cu mii de ani în urmă, în perioadele în care Marea Neagră comunica liber cu Marea Mediterană prin strâmtorile Bosfor și Dardanele. Apele noastre au fost colonizate de numeroase specii marine care au reușit să se adapteze și să rămână aici chiar și după ce legătura cu oceanul a devenit mult mai limitată. Printre aceste specii se aflau și rechinii. De atunci, generații întregi s-au adaptat condițiilor acestui nou habitat, diferit de oceanele deschise. Astăzi, Marea Neagră este una dintre cele mai neobișnuite mări ale lumii. Apa ei este mai puțin sărată decât cea oceanică, deoarece primește permanent cantități uriașe de apă dulce din Dunăre, Nipru, Nistru și alte fluvii. Dar adevărata ei particularitate se ascunde în adâncuri. Sub aproximativ 150-200 de metri, oxigenul aproape dispare. În locul lui predomină hidrogenul sulfurat, un gaz toxic care împiedică existența aproape oricărei forme de viață complexe. Din această cauză, peste 90% din volumul Mării Negre este practic lipsit de pești și mamifere marine. Toată viața se concentrează într-un strat relativ subțire, aproape de suprafață. Aici vânează și rechinii. Spre deosebire de oceane, unde unele specii pot coborî la sute sau chiar mii de metri adâncime, rechinii Mării Negre sunt limitați de acest mediu unic. Mulți oameni cred că în Marea Neagră trăiește un singur rechin. În realitate, lucrurile sunt puțin mai complexe. Specia cea mai cunoscută este câinele de mare, numit și rechinul cu pinteni. Este un prădător elegant, cu un corp suplu și un bot alungit, care poate depăși 1 metru lungime. Femelele sunt, de regulă, mai mari decât masculii. Din când în când, curenții marini pot aduce dinspre Mediterană și alți vizitatori neașteptați. Aceștia sunt cazuri izolate. Marea Neagră este un mediu cu totul special, iar pentru majoritatea rechinilor mediteraneeni, barierele naturale de sare și adâncime sunt prea mari. Astfel, acești vizitatori nu pot popula apele noastre și nici nu fac parte din fauna obișnuită a litoralului românesc. Uneori apare și o confuzie. Mulți oameni numesc pisica de mare rechin, dar nu este. Pisica de mare este o rudă apropiată a rechinilor, însă face parte dintr-un grup diferit de pești cartilaginoși. Corpul ei turtit și modul de înnot o deosebesc imediat de adevărații rechini. Așadar, dacă vorbim despre rechinii Mării Negre, câinele de mare rămâne adevăratul protagonist al poveștii. La prima vedere pare un pește obișnuit, dar scheletul,
nu este alcătuit din oase, ci din cartilaj, un material ușor și flexibil care îi permite să înnoate eficient. Pielea nu este netedă, este acoperită de milioane de solzi microscopici numiți denticuli dermici, asemănător unor dinți minusculi. Aceștia reduc frecarea cu apa și îl ajută să se deplaseze aproape fără zgomot. Chiar și inginerii au studiat această structură pentru a crea materiale mai eficiente pentru nave și costume de not. Corpul fusiform taie apa cu ușurință. Coada asimetrică îi oferă propulsie, iar înnotătoarele îi asigură stabilitate și manevrabilitate. În fața celor două notătoare dorsale se află câte un spin puternic, motiv pentru care specia este cunoscută și sub numele de rechinul cu pinteni. Nu îl folosește pentru a ataca oameni. Spinii servesc ca armă de descurajare pentru orice viețuitoare curioasă care ar încerca să atace un exemplar mai tânăr sau de talie mică. Iar apoi sunt dinții. Nu sunt uriași ca în filme, sunt mici, ascuțiți și perfecți pentru a prinde pești și nevertebrate alunecoase. Dar poate cel mai fascinant lucru este că rechinii schimbă permanent dinții. De-a lungul vieții, un singur rechin poate înlocui mii de dinți, iar atunci când unul se pierde, altul îi ia locul aproape imediat. Însă corpul perfect nu ar însemna mare lucru fără simțurile care l-au transformat într-unul dintre cei mai eficienți prădători ai planetei. În apă, vederea nu este întotdeauna suficientă. Lumina pătrunde greu, iar particulele aflate în suspensie reduc adesea vizibilitatea la doar câțiva metri. De aceea, rechinii se bazează pe un ansamblu de simțuri care lucrează împreună. Mirosul este primul dintre ele. Apa pătrunde continuu prin nări, iar receptorii olfactivi pot detecta urme extrem de fine ale substanțelor dizolvate. Pentru un pește rănit sau pentru o pradă ascunsă, este aproape imposibil să treacă neobservată. Dar rechinul nu urmărește doar mirosurile. De-a lungul corpului se întinde linia laterală, un organ senzorial capabil să perceapă cele mai mici vibrații ale apei. O bătaie de coadă, un pește care schimbă brusc direcția sau o vietate care încearcă să fugă produc unde pe care rechinul le simte cu o precizie remarcabilă. Și există un simț care pare desprins din science fiction. În jurul botului se află mici organe senzoriale capabile să detecteze câmpurile electrice generate de mușchii și inima altor animale. Chiar dacă prada este ascunsă în nisip sau într-o apă tulbure, rechinul îi poate percepe prezența. Vederea completează acest ansamblu. Ochii sunt adaptați pentru lumina slabă, iar împreună cu celelalte simțuri transformă rechinul într-un vânător extrem de eficient. Totuși, în Marea Neagră, eficiența nu înseamnă agresivitate. Câinele de mare se hrănește în principal cu pești de dimensiuni mici și mijlocii, precum hamsi, stavrizi, guvizi sau barbuni. Completează dieta cu cefalopode și crustacee atunci când are ocazia. Nu urmărește prada în curse spectaculoase. Preferă apropierea discretă, profitând de întuneric, de camuflaj și de neatenția victimei. Spatele închis la culoare îl face greu de observat de sus, iar abdomenul deschis îl ascunde atunci când este privit din adânc spre suprafață. Este una dintre cele mai eficiente forme de camuflaj din natură.
În cea mai mare parte a timpului, câinele de mare înnoată constant. Rechinii din acest grup nu au un loc în care să se odihnească, asemenea mamiferelor. Ei alternează perioadele de activitate cu mișcări lente, economisind energie și urmând bancurile de pești. Primăvara și vara sunt întâlniți mai aproape de coastă, acolo unde hrana este abundentă. În sezonul rece, multe exemplare se retrag spre ape mai adânci și mai stabile din punct de vedere al temperaturii. Această schimbare sezonieră este unul dintre motivele pentru care oamenii îi observă atât de rar. Mai există însă un motiv. Rechinii evită în mod natural zonele foarte aglomerate. Zgomotul embarcațiunilor, prezența oamenilor și lipsa hranei îi determină să rămână departe de plaje. De aceea milioane de turiști se scaldă în fiecare an pe litoralul românesc fără să întâlnească vreodată un rechin. Și totuși, viața acestor prădători nu este deloc ușoară. Femela aduce pe lume pui complet formați, capabili să înnoate și să se hrănească imediat după naștere. Însă dezvoltarea lor durează mult, iar numărul puilor este redus în comparație cu altor pești. Rechinii cresc încet, ajung târziu la maturitate și nu se reproduc în fiecare an. Este o strategie care a funcționat de-a lungul timpului. Dar în fața activităților umane, această strategie devine un dezavantaj. Plasele de pescuit reprezintă una dintre cele mai mari amenințări. Multe exemplare sunt capturate accidental și nu reușesc să supraviețuiască. Poluarea afectează calitatea apei și sănătatea ecosistemului, iar reducerea populațiilor de pești înseamnă mai puțină hrană pentru rechini. Peste toate acestea se adaugă schimbările climatice, care modifică temperatura apei și distribuția speciilor marine. Cu toate acestea, întrebarea pe care o auzim cel mai des este alta. Sunt rechinii Mării Negre periculoși pentru oameni? Răspunsul este nu. Nu există atacuri confirmate ale câinelui de mare asupra oamenilor în Marea Neagră. Dimensiunile sale, comportamentul discret și hrana pe care o preferă fac ca întâlnirile cu oamenii să fie extrem de rare și lipsite de pericol. Imaginea rechinului ucigaș aparține în mare parte filmelor și unor specii oceanice foarte diferite de cele care trăiesc în această mare. Rechinii mențin echilibrul ecosistemului, controlând populațiile altor specii și contribuind la sănătatea întregului lanț trofic. O mare fără prădători de vârf este o mare în care echilibrul începe încet să se destrame. Așa că data viitoare, când vei privi întinderea liniștită a Mării Negre, amintește-ți că sub valuri există o lume despre care știm încă surprinzător de puțin. O lume în care unul dintre cei mai vechi prădători ai planetei continuă să înnoate în tăcere, nu ca un monstru, ci ca o piesă indispensabilă a unui ecosistem vechi.